Salutare, bine un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Zuba. Este primul meu videoclip cu Zuga. Cu mine am zis Zuga. O să mă scuzați. Bun. Avem aici ceva de deschis. Hai să vedem. What? Unu? Păi eu. Unu. Danță, stai puțin. De ce e ăla? Toc înapoi, doi la un caracter nou. Ok, în fine. Când am primit? Da, uite, am un caracter nou. Am pe Shelly. Nu aveam, dar mă scuzați pe mesaj. Să-l iau. Bun, dar stai totuși să văd 1, 2, 3, 4, 5, 6. Am 6 zubări. Hai să văd ce mai am gătuit aici. La acum. Ok. Să vedem cine pică. Oh, pică ceva! Mamă, mi-a picat în asta, am crezut că pică în ăsta ceva nou. Dar aici când se agită, pică ceva. Vă spun de pe acum dacă nu știați. Bună, gratuit, am luat-o. Hai să vedem ce avem aici la elemente. Hai să o upgradăm. Melt. Ok. Să upgradăm. Și hai să deschidem și asta de aici. Ceva nou, nu? Nu avem nimica nou. Stați. Dată din greșeala. Dau așa. Dăm asta să recolectăm. Nu. Colectăm. Ok. Pe blaurile nu. Pe blau. Caracter nou. Evenimente. Colectează. Ok, la evenimente aici. Promoții. Evenimente. Ia să deschidem și astea. Aici cred că nu stai pe nimic, pentru că să... Dar mă scuzați pentru mesaj, pentru că să... Nici... Nu este și 6 să spici ceva. Ok, nu mă așteptam, adică cu un gem să cumpere ăsta pe Shelly. Eu mă gândeam că, nu știu, îmi dădea puncte sau ceva. Păi chiar să mi-l dea la un gem. Mamă, deci toți ăla. Cine nu l-avea, de exemplu, eu nu l-aveam. Să văd la ce îl ai. Ok, în Liga 3 -a. Aici nu am pe Molly. Deși eu vreau, le am, dar nu l-am pe Molly. Aici nu l-am nici pe taul ăsta. Nu văd că nimeni lipsește destul de multe. Puneți de mă mici cu ăsta. Mici pe multe. Bun. Nu mă așteptam să-mi pice Shelly. Dacă m-am uitat pe shop, dacă nu mă uitam pe shop, nu mai aveam, nu mai puteam să iau oferta asta. Sper să mai fie ceva de genul, uite ăsta că e picat ăla, pe de level 1. Este meu shotgun, pușcă, ce vreți voi să spuneți. Dată și din greșeală. Ok, nu știu ce e ultimul. Asta are. Uite cum nu mă lasă să... Cine l-a luat?
M-am dat din greșeală ăla. M-a luat molii asta. Eu cu 19 am ieșit. Plus 0. Sus. Hai jucăm iar. Și îmi place că e pe o mână. Mă mir că e pe o mână. Se bate jocul din mână. Mamă, ce e ăla? Să duc așa altele noi? Nu ies de aici. Eu n-am niciuna. Nu, e smot. Eu smot, ce să mai fac? Ok, văd că ăsta înveți mă taci. Ceea ce e bine. Da, e la mă, acum adică... Ok. Cine mă închid? Mamă, dacă îl nimerim. Mamă, cât damage dă. Să mă fac full. Să și ăsta. Ok. Să și capcanul. Pozing așa capcanul. Da, n-am măcar cine vine. Vine capcanul. Dacă vine ceva aici și... Da? Uite, vine unul. Hai să iau și medkit-ul ăsta. Ca să fiu full. Să am de toate tot ce-mi trebuie. Ok. Ia pe fona ta, mă apropie de level 30. Ok. Și da. Deci vine zona. Focul ăsta sau... Acum vreți voi să spuneți. Tot acolo, mamă. Dacă l-au mă pe ăsta. Fac. Dau heal, nu mai am heal. Ok. Da, mă. Știi așa aici ăsta. Dacă nu cumva să-i adăuga nou. Nu știu mai exact. Ok. Să mai dăm. Eu nu prea mă joc Zuba, că nu prea îmi place. Mai mult mă joc Brawl Stars. Să iau shotgun-ul ăsta. Ok. Să iau shotgun de aur sau de fier, cum vreți voi să spuneți mai degrabă de fier. Ok. Dacă vreți să mai fac episoade cu Zuba, să-mi scrieți în comentarii, dacă da sau nu. Ok. Bun. Mi-am tot ce-mi trebuie acum. Ar fi bine dacă aș mai găsi un... Asta 5 merge? Nu joc la dânsul. Dacă îi dau
Mamă, de ce era să ajung? Da, n-am ajuns. Asta mă ținte pe mine. Ok. Mamă. Da, heal. Ok, ce am avut noroc de heal. Mă, gata. E mod. Adică eu, de fapt, sunt mod. De-ați dau scutul ăla. Săcirea. Ok, era taul ăsta. Ok. Bun, să luăm și niște o anunță. Bun, hai să iau asta. Bonusul ăsta. Bănuții. Și mai sunt încă o grămadă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Am 9, iar eu am 1, 2, 3, 6, adică 15. 15 caractere sunt. Bună, și nu mai mult, eu sunt în Liga 7. Imediat intru în Liga 8 și bun. Bun, cam acesta a fost de video de astăzi. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. La revedere!